O copertină pentru terasă este o investiție inteligentă pentru orice proprietar de casă, oferind o combinație perfectă de funcționalitate și stil. Aceasta protejează împotriva soarelui arzător, a ploii și a vântului, creând astfel un spațiu de relaxare confortabil în aer liber pe tot parcursul anului. Una dintre cele mai importante funcții ale unei copertine pentru terasă este protecția împotriva intemperilor. În zilele însorite, copertina oferă umbră și reduce temperatura, protejând împotriva razelor UV dăunătoare. În perioadele ploioase, te poți bucura în continuare de aer liber, fără să te îngrijorezi de ploaie, datorită materialelor impermeabile și rezistente la apă. Copertina transformă terasa într-un spațiu locuibil suplimentar. Poți organiza cine în aer liber, petreceri sau pur și simplu să te relaxezi citind o carte, indiferent de vreme. Aceasta adaugă valoare estetică și funcțională casei tale, fiind un punct de atracție pentru vizitatori și potențiali cumpărători. Pe lângă confort, copertina contribuie și la eficiența energetică a casei tale. Prin reducerea expunerii directe la soare, copertina ajută la menținerea unei temperaturi interioare mai scăzute, reducând necesitatea utilizării aparatelor de aer condiționat și, implicit, economisind energie. Și copertinele pentru terase sunt disponibile într-o varietate de modele, culori și materiale, permițând personalizarea în funcție de preferințele și nevoile fiecăruia. De la copertine retractabile, care oferă flexibilitate maximă, până la modele fixe și elegante, există soluții pentru fiecare stil și buget. O copertină pentru terasă nu doar că îmbunătățește calitatea vieții prin crearea unui spațiu exterior confortabil, dar adaugă și valoare estetică și funcțională locuinței tale. Investiția într-o copertină de calitate este o decizie care te va bucura pe termen lung.